Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună fursecuri cu unt pentru Crăciun, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru fursecuri vom avea nevoie de 200 de grame de zahăr, o jumătate de kilogram de făină, 200 de grame de unt nesărat Lurpak, un ou, 2 gălbenușuri, o lingură de esență de vanilie, 10 grame de praf de copt și foarte puțină sare. Iar pentru glazură vom avea nevoie de 250 de grame de zahăr pudră, un albuș, 2 linguri de zeamă de lămâie, o lingură de esență de vanilie și coloranți alimentari în funcție de preferință. Pentru aceste fursecuri, cel mai important ingredient este untul. Aveți nevoie de un unt de foarte bună calitate și cu un procent de grăsime cât mai mare. Din acest motiv, eu am ales untul Lurpak. Este un unt danez de foarte bună calitate și are 82% grăsime. Voi începe prin a desface untul, evident, și îl voi tăia în câteva bucăți. Untul trebuie să fie neapărat la temperatura camerei, pentru că trebuie să-l amestecăm foarte bine cu zahărul. De ce avem nevoie de un unt bun și gras? În primul rând pentru gust, pentru că vrem ca fursecurile să fie gustoase, și în al doilea rând pentru textură, pentru a avea textura caracteristică de fursec. Peste unt voi adăuga zahărul și voi amesteca foarte bine totul cât să obțin un fel de cremă. Când amestecul arată cam așa, putem adăuga gălbenușurile și oul întreg, și ele sunt tot la temperatura camerei, și le vom încorpora foarte bine. Voi adăuga și sarea, esența de vanilie, puteți pune orice fel de esență doriți, amestecăm din nou și vom adăuga făina, toată deodată, și praful de copt și le încorporăm cu mare grijă. Când aluatul a început să se formeze, putem renunța la spatulă și amestecăm cu mâna. Când făina a fost în totalitate încorporată, cam așa va trebui să arate aluatul. Dacă aluatul este mai tare de atât, mai puteți adăuga în el puțin lapte, iar dacă este mai moale de atât, puteți adăuga în el puțină făină. Îl voi împărți în două bile aproximativ egale. Îl învelesc în folie de plastic și îl pun la frigider pentru cel puțin 30 de minute. După 30 de minute, aluatul s-a întărit, așa că îl putem scoate din folia de plastic. Îl presărăm cu puțină făină și îl vom întinde într-o foaie cu grosimea de aproximativ 1 cm. După ce am întins aluatul, voi decupa forme. Eu am aici niște forme specifice pentru Crăciun, însă puteți folosi orice fel de forme doriți. Elimin aluatul din jurul fursecurilor. Le voi pune acum la frigider pentru aproximativ un sfert de oră, apoi le voi da la cuptor în cuptorul preîncălzit la 200 de grade pentru aproximativ 10-12 minute. Din aluatul rămas voi face în continuare fursecuri, pur și simplu îl frământ din nou, îl pun în frigider și voi face același lucru ca mai devreme. Fursecurile sunt gata, așa că le voi lăsa să se răcească, iar între timp le voi coace și pe restul. Dacă vreți să fie mai crocante, le puteți coace mai mult, dacă vreți să fie mai moi, le puteți coace mai puțin, așa cum am făcut eu. După ce am copt toate fursecurile, ne putem ocupa de glazură, așa că voi pune zahărul pudră în bolul unui mixer. Voi adăuga albușul, zeama de lămâie, esența și voi mixa totul foarte bine până când voi obține o glazură tare. Când glazura arată cam așa, adică este suficient de fermă încât să nu cadă de pe paletă, chiar dacă o mișc, înseamnă că este gata. O putem transfera acum într-un bol mai mic și o vom acoperi cu un prosop umezit. Pentru a folosi glazura, va trebui să o subțiem, așa că voi lua puțin din ea. După cum v-am spus, o păstrez sub prosop umezit
Iau cam o lingură de glazură și voi adăuga în ea puțină apă, puțin câte puțin, și voi amesteca. Punem suficientă apă, astfel încât glazura să cadă din lingură, exact cum se întâmplă acum la mine. Voi pune acum glazura într-o sticluță cu vârfuri foarte subțire și cu ajutorul ei vom face bordura pentru fursecuri. Folosind sticluța, voi contura fiecare fursec. După ce am făcut conturul, voi lăsa glazura să se întărească pentru aproximativ 20 de minute. Pentru a colora în totalitate fiecare fursec, voi lua din nou din glazură, voi adăuga în ea puțin colorant, de data asta voi folosi colorant roșu, amestec și mai pun colorant la nevoie. De data aceasta avem nevoie de o glazură și mai lichidă, așa că punem apă puțin câte puțin. Cam aceasta trebuie să fie consistența. Glazura pe care o torn trebuie să se scufunde în glazura din bol. Am pus din nou glazura în sticluță și voi începe să umplu fursecul. Nu mă duc până în margine, pentru că voi folosi apoi o scobitoare și voi umple golurile. Voi proceda în același fel și cu celălalt fursec. Dacă nu aveți o astfel de sticluță, puteți folosi și o punguță. Voi continua apoi să umplu și celelalte fursecuri. Voi proceda ca la cizmulițe, doar că voi folosi alte culori. Apoi, fursecurile vor trebui să stea la temperatura camerei pentru cel puțin 6 ore pentru a se usca bine. Fursecurile cu unt sunt gata, glazura s-a uscat și a devenit mată. Eu v-am prezentat rețeta de bază, însă voi le puteți decora după cum doriți, puteți adăuga decorațiuni colorate sau din ciocolată. Fursecurile sunt fragede, aromate și foarte gustoase. Sper din suflet să le încercați și voi alături de cei mici și să vă bucurați de ele împreună cu toată familia. La revedere!